Nu mai are baterie deloc. Ce i-ai făcut? Roboțelul și-a dat energia pentru robot. Trebuie să-l reîncărcăm. Pisoi, folosește pisi viteza. Acum! Nu te teme, roboțelule, suntem aici. Suntem eroi, ajutăm pe toată lumea, oameni sau roboți. Atunci de ce nu l-ați ajutat pe robot mai devreme? Trebuia, a fost vina mea. Dacă te-am fi reparat pe loc, roboțelul n-ar fi trebuit să-și folosească toată energia. Roboțel, ne pare rău. Nu ești doar un robot, ești mai mult de atât. Ești un prieten, ești familie. Și lui îi pare rău, pentru că a fugit și că n-a avut încredere că vom face ce trebuie. Ce e asta? Asta e ca stăpânul să-l poată transforma pe roboțel în mini-robotul lui devotat. N-avem de gând să-i permitem asta? Repede, până nu scapă de acolo! Stai! Poate că vom putea face propria reprogramare. Stai jos și prefă-te că Romeo te controlează. Șocurile șocate! Ce ai făcut lui roboțel Romeo? Mai nimic! Am pus stăpânire pe el pentru a face tot ceea ce îi spun. Pe veșie! Acum îmi poate oferi acces la toate secretele sediului. Nu știu dacă te vom opri. Super șopi camuflaj. Prea târziu, eroi nesuferiți. Recunoașteți, ați pierdut mingea. Nu e așa că glumele mele sunt grozave? Robot, ajută-mă să-i înving pe eroi nesuferiți. Dacă mă gândesc mai bine, vino și tu, mini-robot. Da, stăpâne. Vai, ce se petrece? E vremea răzbunării, Romeo. Credeai că ai pus stăpânire pe roboțel, dar ți-a pus stăpânire pe laborator. Robot, ajută-mă! Nu, nu m-ai ajutat când am fost rănit și sunt impresionat de cât de drăguți sunt eroii nesuferiți cu robotul lor. Ce zici să fii drăguț cu mine, gărată de metal? Nu până nu faci ceva drăguț pentru mine. Îți voi goli bateriile! Nu, ceva drăguț. Te voi duce la pier vechi! Nu, ceva mai elegant. Dragul robot și dragul nostru roboțel, ne bucurăm să te avem înapoi. Și promitem că te vom trata mai bine de acum. Pe tine și pe ceilalți roboți. Eroi în pijama, nu strigați ziua! Iar noaptea asta salvați ziua! Atingeți ecranele pentru mai multe videoclipuri și nu ratați serialele voastre favorite la Disney Junior.